Conducerea complexului energetic Oltenia a preferat să amâne scoaterea pe bursă în speranța că în acest an va obține mai mulți bani pentru 15% din acțiunile companiei energetice. În acest sens, președintele Federației Naționale Mine Energie, Marin Condescu, s-a deplasat la București pentru o serie de discuții. Vicepreședintele FNME, Gheorghe Tăgan, a precizat că privatizarea pachetului minoritar se va face în luna octombrie, așa cum a afirmat și managerul privat al CEO, Laurențiu Ciurel. Discuții oficiale pe acest aspect n-am purtat cu conducerea complexului. Urmează în perioada viitoare să purtăm aceste discuții, pentru că directorul general a ieșit spre sfârșitul anului cu informații privind amânarea listării pe bursă pentru luna octombrie anului 2014 pentru CEO. Am stabilit și în Consiliul de Coordonare că vom purta aceste discuții la nivel de CEO, la nivel de Departament de Energie și la nivelul Ministerului Economiei. Condescu se află în aceste zile la București, unde poartă o serie de discuții cu reprezentanții Ministerului de Resort pe marginea acestei probleme, după cum afirmă Etăgan. Chiar zilele acestea, adică mâine și poimâine, Condescu va avea câteva runde de discuții. Printre aceste discuții va fi și acest aspect. Ciurel a dat asigurări în trecut că gigantul energetic nu se va privatiza majoritar în acest an.